Din păcate, moartea nu te anunță când vine și regretele de după că puteam să stau mai mult de vorbă sau să fac mai mult nu au nicio valoare. Sunt și servicii mai puțin întâlnite, cum ar fi cazul pe care l-am avut legat de mormântarea domnului Mircea Lucescu. Ultima dorință a fost a familiei ca sicriul să fie așezat pe iarbă. Diferența între un serviciu funerar de zi cu zi și un eveniment transmis live pe toată durata procesului acesta, de la preluare până la final, nu-ți dă posibilitatea să greșești. Orice greșeală costă și se vede. Eu sunt genul de persoane care încearcă să ofere fiecarei familii toate serviciile necesare, chiar dacă aceasta nu o cere. Ei nu au de unde să știe lucrurile astea. Important ca noi să-i informăm, să-i educăm și să le transmitem toată informația aceasta. Să nu-i lăsăm să ajungă într-un punct și atunci spunem, păi eu știam să fac chestia asta, dar nu mi-aș cerut-o. N-au de unde să știe. E ca și când noi mergem să ne cumpărăm un televizor și nu știm toate caracteristicile pe care sau când ne ducem cu mașina la serviciu și ne repară decât plăcuțe de frână, că noi am zis de plăcuțe. Deci ar putea să ne spună și de discurile de frână, că sunt. Există această vânătoare de defuncți care are loc prin spitale, prin căminele de bătrâni, practică cu care eu nu sunt de acord, dar și probabil de care familiile nu știu. Spre exemplu, administratorul căminului, dacă îți recomandă o firmă de pompe funebre după ce tu ai avut părintele acolo 2-3 ani de zile și s-a creat oarecum o relație între tine și el, tu mergi sigur pe recomandarea administratorului. Nu mai pui niciodată în discuție oare mi-a recomandat o firmă bună sau nu. Astăzi discutăm despre un domeniu despre care mulți oameni evită să vorbească, dar prin care, inevitabil, trecem cu toții la un moment dat. Domeniul serviciilor funerare. Un domeniu sensibil, dar esențial, care ține de respect, organizare și sprijin în cele mai dificile momente. Alături de mine este domnul Vlad Andrei Cristea, președinte ASF, Asociația Serviciilor Funerare, dar și antreprenor implicat direct în acest domeniu, ca prestator de servicii funerare pentru familii, prin compania Beligi Servicii Funerare. Vom discuta despre cum funcționează această industrie în România, care sunt provocările reale, dar și despre cum putem aduce mai multă transparență, profesionalism, cât și respect în serviciile funerare. Bine ai venit, domnule Andrei, ca să ne cunoaștem mai bine și să vă cunoască și oamenii care ne privesc, să ne povestiți despre parcursul dumneavoastră în această nișă. Cum ați ajuns să lucrați în acest domeniu? Bună seara! Bine v-am găsit! Am ajuns în domeniul acesta în mod natural. Părinții mei aveau deja această afacere. A fost o alegere simplă, aș spune. Am crescut alături de ea. Nu am avut niciodată un trac față de produsele din domeniul acesta, față de poveștile pe care le aveau familiile când veneau la magazinul nostru. Deci, practic, n-a fost doar un business, a fost o formă de ajutor pentru părinți și pentru oameni implicit. La început a fost un ajutor pe care îl ofeream părinților mei. După a devenit parte din viața mea și chiar profesia pe care o am și în zilele de astăzi. Foarte interesant. Ce credeți despre acest domeniu înainte să intrați în el și cum reacționează oamenii astăzi când află cu ce vă ocupați? Înainte să intru în domeniu, îl vedeam destul de superficial, ca pe să spunem, serviciu logistic. Okay. Realitatea e, de fapt, diferită. Este un domeniu profund uman. Te întâlnești cu foarte multe persoane, fiecare cu particularitățile lui, cu povestea lui, cu cazul lui. Nu poți face diferența să spui că unul e mai special și unul e mai puțin... Da, deci reacțiile oamenilor sunt mixte când aud domeniul în care practicați. Da, diferă. E un domeniu destul de complex și plin de responsabilitate. Trebuie să fii calm și să ai răbdare să asculți pe fiecare pentru a reuși să-i oferi cea mai bună
soluție și cele mai bune servicii. Acum că suntem familiarizați, aș dori să intrăm puțin în meseria propriu-zisă. Cum arată o zi obișnuită pentru dumneavoastră și care sunt cele mai frecvente servicii solicitate? Nu există o zi obișnuită. Poți veni și la serviciu și după 10 minute programul se schimbe complet în funcție de solicitările pe care le ai. Ceea ce privește serviciile cele mai des întâlnite sunt constatarea decesului, eliberarea documentelor, preluarea de la domiciliu, de la spital, efectuarea serviciilor minim necesare pentru pregătirea corpului și depunerea la capelă sau la biserică. Astea sunt cele mai des întâlnite. Sunt și servicii mai puțin întâlnite, cum ar fi avut de curând o cerere din partea unei familii, spre exemplu, au dorit ca transportul de la biserică spre cimitir să se facă cu o caleașcă. Serios? Păi și cum le-a venit ideea asta? Defunctul în timpul vieții s-a ocupat cu creșterea cailor și cred că a avut un centru special pentru călărie și atunci au vrut ca ultimul drum să fie legat de partea asta. Deci au dus cumva pasiunea până în ultima clipă, să spunem așa. Da. Și, spre exemplu, și la cazul pe care l-am avut legat de mormântarea domnului Mircea Lucescu, ultima dorință a fost a familiei ca sicriul să fie așezat pe iarbă. Foarte frumos. Da, sunt mai rare aceste cerințe, dar încercăm pe cât posibil să le facem, să le îndeplinim familiilor. Care este cea mai dificilă și cea mai satisfăcătoare parte a meseriei? Cea mai satisfăcătoare parte din domeniu este atunci când reușești să preiei greutățile din momentul decesului ale familiei și să oferi familiei liniștea de a-și priveghea defunctul și de a-și conduce pe ultimul drum cât mai ușor persoana apropiată. Da. Și cea mai dificilă? Dacă... Cea mai dificilă este momentul în care discuți cu familii care au decese la persoane tinere, accidente. Atunci e mai dur, da. Decese neașteptate. Și atunci trebuie să fii cât mai calm și să încerci să oferi soluții cât mai bune pentru ei. Ce abilități, calificări și pregătire sunt esențiale pentru un profesionist în acest domeniu? E nevoie de organizare, de a fi calm, de o rezistență la stres, capacitate de a lua decizii rapide. Astea sunt unele dintre cele mai importante. Da, cum spuneți și mai devreme, că în 10 minute situația poate fi mult mai complexă decât credeți la începutul zilei. Empatia este esențială. Uite, tot vorbeam de empatie și cum a spus și dumneavoastră, cât de importantă este empatia în acest domeniu? Trebuie echilibrată, trebuie să fii empatic, dar să știi să te oprești, să nu te pui în aceeași postură cu familia. Tu trebuie să fii cel tare care oferă familiei sprijin. Nu poți să ajungi să fii atât de empatic încât să plângi cu ei pentru... Da, trebuie să existe cumva o barieră între empatie și nu ajutorul. Poți intra complet în emoția familiei. Altfel nu mai avea nevoie de noi, s-ar descurca singuri. Da. Acum că am discutat despre realitatea meseriei, haideți să vorbim un pic și despre importanța interacțiunii cu familia. Cum abordați o familie aflată în doliu în primele momente? Așa cum ziceam, discreție, calm, nu poți intra peste ei, nu poți impune nimic. În primul rând, trebuie să asculți. Trebuie să știi povestea completă ca să poți oferi soluțiile. E important locul decesului, e important locul de înhumare și atunci ei trebuie să-ți dea aceste informații ca tu să poți face oferta. Da. Efectiv să le spui de ce au nevoie. Că
Ce nu ar trebui niciodată să le spuneți să spuneți unei familii îndoliate? Adică să evitați frazele care trebuie evitate. Că înțelegi prin ce trec, Un clișeu, practic. trece, supărarea, astea sunt de evitat complet. N-ai cum să înțelegi, indiferent dacă ai fost în aceeași situație cu ei, oamenii trăiesc diferit clipa. Fiecare om își trăiește diferit supărarea și tristețe. Poți fi oameni mai puternici, oameni mai puțin puternici sau pregătiți pentru astfel de momente. Nu știu dacă e cineva pregătit. Poate cel care are un apropiat care este pe ultima 100 de metri, știind-o de la spital, de la doctor, atunci ai putea spune că respectiva persoană a fost cât de cât pregătită, măcar de medici, știind că mai are 3 luni de trăit. El știe că n-a 3 luni și atunci începe să se pregătească și el emoțional. O să se întâmple, trebuie să am un loc de veci, poate să discut cu o firmă de pompe funebre și atunci începe să fie un pic mai pregătit de momentul ăla. 100% nu e nimeni pregătit. Deci cumva e un 10% pregătit și după... Cum gestionați situațiile tensionate sau conflictele în situațiile astea? În primul rând trebuie să înțelegi reacțiile. Oamenii sunt afectați de ceea ce se întâmplă și trebuie înțeleși și pentru momentele care sunt poate un pic mai nervoși și poate nu așa de receptiv cum ne-am așteptat și atunci trebuie cu calm. Deci calmitatea explicat de 2-3 ori. În momentul în care ești transparent și le oferi informațiile de care au nevoie, încep să se liniștească. Dar probabil vin cu nervii, cu supărările, cu tristețea și atunci tu trebuie să ai răbdarea și să treci ușor toate pragurile astea pe care ți le pun în relația client firmă de pompe funebre și după ce aceste praguri sunt trecute, ei încep să prindă încredere și atunci îți dau în ghilimele mână liberă, dar te lasă oarecum să conduci evenimentul și își pun încrederea în tine și atunci e mult mai ușor și pentru tine. Altfel, dacă nu reușești să treci aceste etape, la fiecare chestie pe care vrei să o oferi sau să o faci, o să fie câte un hop. Ați avut, de exemplu, momente în care ați simțit că ați ajutat profund o familie? Da, am momente de astea des. Eu sunt genul de persoane care încearcă să ofere fiecarei familii toate serviciile necesare, chiar dacă aceasta nu o cere. Ei nu au de unde să știe lucrurile astea. E important ca noi să-i informăm, să-i educăm și să le transmitem toată informația aceasta. Rămâne ca dânsii să decidă dacă au nevoie sau nu. Dar noi avem obligația să le spunem toate serviciile de care au nevoie și să nu-i lăsăm să ajungă într-un punct și atunci spunem, eu știam să fac chestia asta, dar nu mi-aș cerut-o. N-au de unde să știe. E ca și cum noi mergem să ne cumpărăm un televizor și nu știm toate caracteristicile pe care sau că ne ducem cu mașina la serviciu și ne repară decât plăcuțe de frână, că noi am zis de plăcuțe. Deci ar putea să ne spună și de discurile de frână, că sunt discurile de... Da? Pentru a înțelege acest domeniu este important să vedem și partea practică. Așa că aș vrea să discutăm despre procesul unei mormântări. Care sunt primii pași și documentele necesare după un deces? Clar, actul de constatare a decesului. Primordial. Da. Care, în mod normal și conform legii, vine la minim 6 ore de la deces. Sunt câteva situații când acesta vine la mai multe ore de la deces, iar următorul pas ar fi certificatul de deces și adeverința de înhumare. Ok, dar ați spus de cele 6 ore. Care ar fi, de exemplu, dacă puteți să ne spuneți de ce... La cazurile medico-legale, la copiii cu vârste mai mici de 7 ani, la situațiile complicate. Situații mai speciale și mai...
Care sunt cele mai mari greșeli făcute de familie și în cât timp se organizează realist, vorbind de o înmormântare? Cea mai mare greșeală a familiei e graba și alegerea sub presiune a firmei de pompe funebre și a serviciilor. Ți întreba de timpul în care se realizează. După ce aștepți aceste minim 6 ore, aș putea spune că dacă cineva ne-ar cere undeva într-un termen de 7 ore am putea să fim gata cu tot pentru a efectua o mormântare. Deci mă refer la serviciile de pregătire ale defunctului, de punere la capelă și toate produsele specifice ceremoniei religioase. Care sunt principalele costuri și de ce variază costurile atât de mult între servicii? Costurile variază în funcție de produse. De exemplu, sicriu, urna, poate să fie la prețuri medii sau poate să fie la prețuri de lux. Și serviciile pe care le alegi. Serviciile schimbă. Spre exemplu, un deces în străinătate poate să coste mult mai mult decât un deces în țară. Da. Documentația, transportul, sicriul, zincul special pentru sigilarea defunctului și transportului în România. Transportul poate fi făcut pe cale aeriană sau pe cale terestră cu mașină. Și de aici apar costurile destul de mari. Pe care oamenii probabil nu le gândesc de dinainte, ei se gândesc doar strict, principal... În proporție de 90% nimeni nu... În proporție de 90% clienții nu știu cât costă o mormântare. O află la momentul la care sunt nevoiți să achiziționeze aceste servicii. Ce înseamnă preplanificarea funerară și de ce este importantă? Nu-i specifică României și nu-i specifică României și spun din cauza ajutorului de mormântare, pentru că acest ajutor de mormântare conferă oarecum românilor o lejeritate și un confort, lasă cam acei bani dacă se întâmplă și am bani cu care să facă mormântare. E o gândire greșită. În alte țări, și nu o să spun neapărat mai bine dezvoltate decât noi, dar în alte țări în care cultura legată de mormântări este cu o istorie mai lungă, se practică acest serviciu de preplanificare și este specific celor care acceptă că la un moment dat părintele, bunicul se va duce și încep să caute din timp o societate de pompe funebre și să poartă cu ea discuții în privința la cum va decurge momentul decesului, care sunt serviciile care vor avea nevoie, să aleagă în principiu și produsele. Cei drept spaniolii sunt poate cei mai dezvoltați la nivelul ăsta. De când se nasc, încep să plătească o poliță de asigurare specifică decesului. Ea se plătește între 0 și 65 de ani. Costul pornește undeva de la până într-un euro pe lună la vârste mici, iar pe măsură ce vârsta crește, iar riscurile apar, începe să crească și polița, dar nu depășește niciodată 10-15 euro pe lună. Deci o sumă... Dar indiferent când apare decesul, ei sunt asigurați fie că decesul s-a produs în orașul de unde provin ei, în alt oraș din respectiva țară sau în orice altă țară de pe glob. Deci cumva sunt mai informați, să nu zic needucați mult mai bine. În materie de asigurare, ei au renunțat la ajutorul de mormântare. Italia, Spania, cred că și Germania și sigur cei din Anglia au renunțat la ajutorul de mormântare. Statul din care fac ei parte a renunțat și se bazează mai mult pe aceste polițe de asigurare încheiate cu societăți specifice care oferă doar aceste servicii și pe de o parte costurile dispar din grija statului respectiv
vin în grija Omului. familiilor și atunci și pe familii îi fac să fie mai atenți cu banii pe care îi consumă pentru aceste asigurări și din timp să și le discute. După ce am înțeles pașii și aspectele generale ale unei înmormântări, aș dori să abordăm și situațiile puțin mai puțin obișnuite, care pot complica acest proces. Ce diferențe apar într-un deces la domiciliu, în spital sau în străinătate? Decesul la domiciliu în străinătate sau ce diferențe apar între decesul la domiciliu în România față de un deces în străinătate? Un deces la domiciliu sau în spital. În România. Da, în România sau în străinătate. Comparativ cu unul în străinătate. Așa cum ziceam, decesul în străinătate e cel mai complex serviciu pe care îl oferă o firmă de pompe funebre. 1. Pentru că documentele trebuie emise într-o țară străină. 2. Documentele de transport trebuie să fie efectuate în țara străină și trebuie să fie valabile și în țara din care faci tu parte. Deci, practic, complexitatea documentelor care trebuie să fie valabile în cele două țări creează gradul de complexitate. 3. Sicriul ca și cost are un cost mai ridicat decât un sicriu din țara ta, pentru că trebuie să îndeplinească niște norme minime. Spre exemplu, pentru transportul unui defunct dintr-o țară, fie ea din Europa, fie din afara Europei, trebuie să fie în interior sau în exterior capitonat cu zinc. Poți să ai o cutie de zinc în care să fie cu sicriu de lemn sau invers, poți să ai în interiorul sicriului un sicriu de zinc în care se află defunctul sigilat. Astea sunt, poate, produsul și serviciul cel mai scump. După apare transportul, care are și el un cost destul de mare. Uneori ajunge transportul să fie mai scump decât valoarea sicriului. Depinde de numărul de kilometri, de complexitate, distanță. Da? Dacă e transport, presupun, aerian sau terestru, e și aici diferență de Sunt costuri. situații când transportul aerian costă mai puțin decât transportul terestru. Sunt situații când transportul aerian ajunge mai repede ca și distanță, dar ca procedură durează mai mult. Trebuie îndeplinite mai multe caracteristici pentru un transport aerian față de un transport terestru. Până la un moment dat sunt identice. După, depinzi de compania aeriană care trebuie să accepte transportul sicriului, trebuie să vezi dacă ai conexiunile specifice. Spre exemplu, Turcia e la o aruncătură de băți de noi. Dar uneori, un transport din Turcia până în România poate să dureze 24 de ore, iar pe calea auto poate să ajungă undeva la 12 ore în România. Cum diferă procedurile în cazurile medico-legale sau în cele fără aparținători? Sunt două chestii total diferite. Cazurile medico-legale, aici discuția e foarte largă, dar o să o simplificăm. Bun, sunt decese medico-legal. De ce ajunge să fie medico-legal? Poate să fie o moarte suspectă. Okay. Poate să fie o moarte care a survenit la mai puțin de 24 de ore de la internarea în spital, iar spitalul să nu aibă un istoric al pacientului. Și atunci, pentru aflarea exactă a cauzei decesului, se cere această autopsie medico-legal. Okay. Autopsia poate fi făcută în spitalul în care s-a produs decesul sau poate fi transmisă de către medicul care are, la cererea familiei sau de medicul care a avut în grijă pacientul, către Serviciul Medicină Legală sau Institutul de Medicină Legală din localitate. După ce am discutat situațiile speciale care pot apărea, aș vrea să trecem și la partea de business a acestui domeniu. Cum funcționează o firmă funerară ca business și cât de mare este concurența? E un business atipic. Marketingul nu funcționează ca în celelalte business-uri în domeniul nostru. Aș spune că încrederea e esențială. Spre exemplu, în compania mea, un procent de 60% din cazurile pe care le avem lunar provin din recomandările de la clienții pe care i-am servit. Deci, cel mai bun marketing este un serviciu bun pe care îl ofer unei familii și ea îl transmite mai departe prietenilor sau
chiar alte ruduri din familie care, la rândul lor, au nevoie de acest serviciu. Deci încercați cumva să oferiți încredere oamenilor ca să... Încrederea pe care o oferim celor care au avut serviciu cu noi este transmisă mai departe de ei de către următorii care sunt în situația în care ei au fost deja. Totul se bazează pe reputație și pe modul în care ai tratat oamenii. Cum aleg familiile o firmă funerară? Sunt mai multe pârghii pentru a ajunge la o firmă funerară. Așa cum spuneam, recomandarea de către Deci asta ar fi o altă familie care a efectuat un contract, care a avut un contract cu tine. Există varianta în care oamenii se grăbesc și aleg repede o firmă pe internet pentru că se trăiesc în situația în care defunctul se află în casă lângă ei și nu știu ce ar trebui să facă, care sunt primele servicii. Există această vânătoare de defuncți care are loc prin spitale, prin căminele de bătrâni, o practică pe care eu nu sunt de acord, dar și probabil de care familiile nu știu. Probabil nu știu, pentru că nici nu avea de unde să știe chestiile astea. În familiile se lasă, merg pe încredere și dacă cineva le-a recomandat, spre exemplu, un administrator în care mama lor a fost internată la Cămin, spre exemplu, administratorul Căminului, dacă îți recomandă o firmă de pompe funebre după ce tu ai avut părintele acolo 2-3 ani de zile și s-a creat oarecum o relație între tine și el, tu mergi sigur pe recomandarea administratorului. Nu mai pui niciodată în discuție oare mi-a recomandat o firmă bună sau nu. Și eu aș recomanda familiilor, și nu neapărat pentru domeniul nostru, pentru toate domeniile, să ceară și a doua opinie. La fel ca la avocat, la fel ca notar, du-te și cere a doua opinie. S-ar putea și la medic te duci. Da, îți spune că ai o problemă, nu știu, la năficat, te duci și cere a doua opinie și vezi cum privește și un alt medic. Și atunci iei decizia, mă operez, nu mă operez. N-ajungi tot timpul la cuțit fără să mai ceri o opinie de la un alt specialist. De exemplu, unii oameni se duc și la 10 medici pentru o anumită problemă, dar aici, imediat la primul telefon... Aici te trezești cu defunctul lângă tine și nu știi ce să faci. Da, nu avem educație în sensul ăsta. Nici nu vrem să auzim de chestia asta. Adică, de cel mai multe ori, oamenii nici nu vor să poarte discuția despre... Nu vor să aibă discuție. Fie că nu e vorba de ei și e vorba de un caz al altei persoane, fie prieten, fie străin, fie amic, nu vor să ia parte la discuție. Adică ar putea să ia parte la discuție doar să afle care sunt cele mai importante servicii și trebuie să facă în primele ore. Aștept, nu mă grăbesc. Câte ore am să aștept? Păi de când s-a produs decesul, am minim 2 ore în care să pot să anunț salvarea, să vină salvarea, să constate decesul și în timpul ăsta să pun mâna, să-mi sun un frate, să-mi sun o soră, ce facem, să ne sfătuim. Nu. Ei direct sună firma de pompe funebre. Nu așteaptă, nu probează, nu cântăresc, nu trec printr-un filtru al măcar financiar. Haideți să punem în balanță. Da. Ce servicii mi oferă firma asta și ce servicii? Să sun 2-3 firme, să stau de vorbă cu responsabilul de acolo și să-mi spună cum se va desfășura serviciul. Și aș putea să-mi dau seama dintr-o discuție cu 3 firme de pompe funebre care dintre ele îmi oferă informațiile cel mai clare, e transparentă în ceea ce privește prețurile și e coerent în oferirea serviciilor. Ce diferențiază o casă funerară bună de una mai puțin bună? Cum le diferențiem? Cel mai simplu pentru cei care caută pe internet ar fi review-urile. Să urmărim review-urile, să urmărim numărul review-ului, nota pe care are o firmă de pompe funebre și să urmărim cât de recente sunt recenziile. Adică mă pot uita la o firmă care are 500 de review-uri și are nota 5
și să văd când au fost acordate. Vreau să văd că o firmă de pompe funebre are review-uri, nu acum 4 luni ultimul review și de atunci nu mai are. Vreau să văd că are măcar unul pe săptămână și să mă uit la review-uri care au și comenturi, să văd exact ce au spus. Mi-a plăcut că au fost punctuali. Au fost foarte transparenți în ceea ce înseamnă prețuri. Mi-au oferit cele mai multe detalii. Mi-a plăcut, nu știu, că personalul a fost îmbrăcat și punctual, îmbrăcat la costum Adecvat și punctual. Nu a fost nevoie să dau 10 telefoane. Am colaborat cu ei pe un singur număr de telefon. Nu m-au zăpăcit să mă sune șoferul de pe un număr, să sun eu la un număr de pe internet. Astea sunt unele dintre cele mai des întâlnite probleme. Ei sunt zăpăciți în perioada respectivă, sunt supărați și nu pot să rețină toate numerele de telefon. Și atunci eu recomand colegilor mei că dacă un angajat sau un agent de vânzări a început să discute telefonic cu o persoană, acela să continue până la final. În primul rând că știe toate detaliile și oricând ar relua discuția cu respectivul membru al familiei, ar ști povestea, n-ar mai fi nevoie. să mai întrebe. Dacă un alt coleg răspunde la telefon și nu are un istoric în față pe care să-l urmărească, riscăm să enervăm clientul cerându-i din nou informația pe care el deja a dat-o. Da. Acum că am văzut cum funcționează industria din perspectiva de business, haideți să vorbim și despre etica din acest domeniu. Există practici incorrecte în acest domeniu și cum se manifestă, cum a spus vânătoarea de cazuri? Da, există. E o realitate asta cu practicile incorrecte. Prima și cea mai neplăcută e această vânătoare. A doua în concepția mea este ceea ce se întâmplă în căminele de bătrâni. Au ajuns ca defuncții să aibă un preț, pe care le încasează responsabilii căminelor de bătrâni. Nu se întâmplă la toate căminele de bătrâni. Nu vreau să generalizez. Dar această practică e una care e în defavoarea familiilor. Asta clar. Deci recomand cu strictețe familiilor să compare oferta pe care o au de la firma oferită de cămin cu orice altă firmă. Da, să se informeze. Și mai recomand celor care își duc aparținătorul, mai ales la căminele unde își petrec ultimele săptămâni sau luni, să nu aștepte momentul decesului. Și încă o recomandare, să aibă grijă ceea ce semnează, pentru că există o nouă practică acum în multe dintre căminele, mai ales cele de București și Ilfov, că există o obligație pe care familia o semnează de la internarea aparținătorului în cămin, în momentul decesului vor lucra cu firma recomandată de cămin. Și atunci, când tu te duci cu aparținătorul acolo, în speranța de a-i mai lungi perioada de viață, poate chiar să îl refaci și să-l aduci din nou acasă, să petreci în continuare cu el momente, nu ești atent la detaliile astea și te bucuri de locul liber pe care l-ai găsit la un cămin, de prețul mai bun, de poziție, poate și de aspectul căminului și uiți de detaliile astea. Adică semnăm de multe ori ca la Orange sau Vodafone. Nu ne uităm la toate criteriile și la toate articolele și ajungem la sfârșit să fim puși în postura în care am lucrat cu o firmă de pompe funebre înainte, am fost mulțumit de ea, dar nu pot să lucrez acum la următorul deces pentru că am semnat o clauză. Sunt obligat. Mică, nu sunt mici, sunt la fel scrise. Da. Dar nu le citim. Cât de vulnerabile sunt familiile și cum pot evita să fie manipulate? Să nu ia decizii în grabă. Asta e cel mai important. Exact ce spuneam. M-a sunat de la cămin, m-a sunat de la spital, m-a sunat o doamnă care stătea cu el acasă, mi-a spus de deces. Trebuie să-mi iau acel moment în care
inevitabil apare că poate unii plâng, poate alții trebuie să tragă pe dreapta dacă se află la volan, dacă conduceau, și să-și ia un moment de respiro. Să termine acest moment de respiro și după să nu aleagă prima firmă de pompe funebre, care poate că prima e cea mai bună, dar să dea posibilitatea, să-și dea singur posibilitatea în a mai vedea cel puțin o ofertă. Deci cumva spuneți ca să nu sune fix în momentul când a aflat sau s-a întâmplat, să tragă aer în piept și după să caute și aș mai spune ceva și din postura de președintele Asociației Serviciilor Funerare, să verifice că e o firmă de pompe funebre autorizată. Asta îi dă un grad de... îi dă o garanție că societatea pe care o alege are un minim de standard. Că există un personal sigur specializat în firma respectivă. Că din punct de vedere al mașinilor, sigur există mașini autorizate. Că există un spațiu în care se vor face procedurile de pregătire și un spațiu în care te poți duce și poți avea o discuție cu firma de pompe funebre, cu reprezentanții firmei. Și atunci pornesc nu de la o firmă care a apărut acum 2-3 luni pe piață, și pornesc sigur cu o firmă care are cel puțin un istoric de 5-6 ani de zile. Da. Deci asta ar fi o diferență, că am și vrut să vă întreb despre diferența dintre firmele autorizate și neautorizate. Deci ar fi o diferență de timp pe piață, cumva. Păi îți trebuie un minim, nu știu, aș spune de 2 ani de zile, ca să reușești să îndeplinești toate condițiile pentru a deveni autorizat. Spre exemplu, dacă pornești astăzi, trebuie să-ți faci cursul de tanatopractor. Da? Cursul de tanatopractor durează cam 1 an de zile. Dotarea camerei, sălii în care se desfășoară procedurile, și ea poate să dureze între 1 și 3 luni. După autorizarea și obținerea autorizației, iarăși durează și ea vreo minim 2 săptămâni, poate să meargă până la 1 lună jumătate. După autorizarea și obținerea autorizației specifice de la Direcția Sănătate Publică, trebuie obținut avizul Consiliului Local. Și acel document durează spre 2 săptămâni, 3 săptămâni, depinde de la un oraș mai mic la un oraș mai mare, poate să difere în funcție de numărul de solicitări pe care le are Consiliul Local respectiv. Angajarea, trăinuirea, construcția acestui spațiu sau pregătirea acestui spațiu, autorizarea mașinilor, toate acestea, cred eu că o firmă de pompe funebre autorizată îi trebuie un minim de 1 an jumătate, 2 ani pentru a fi pusă la punct cu toate detaliile respective. Nu poți să pleci de astăzi, de când ai deschis firma, cu minim 6 angajați, 2 agenți de vânzări, nu știu, tanatopractor, da, contractul cu doctor, n-ai cum să pleci. Marea parte a firmei de pompe funebre au plecat de la un magazin de sicrie. Din magazin de sicrie au ajuns un comerciant care face și transport funerar. De la transport funerar s-a ajuns la o firmă, unitate de servicii funerare cu sală de pregătire, și după au trecut la pasul următor, avizul Consiliului Local. Deci să fie totul succesiv, nu așa deodată. Am o curiozitate despre mașinile autorizate. Cum arată o mașină autorizată? Și probabil nici oameni care sunt 2 tipuri de mașini pe care le folosim des în domeniul ăsta. Este vorba de mașina de recuperare, care este de tip dubiță. Ok. Și noi îi spunem mașină de recuperare și transport. La transporturile pe distanțe lungi și scurte folosim această mașină tip dubiță. Și există mașina de paradă, Dricu, cum se mai numește și în teren popular. Acestea sunt cele cu geamuri, dacă știi, prin care se vede sicriul. Această mașină, în general, se folosește de la biserică spre cimitir, de la capela unde a fost depus spre cimitir. E o mașină, exact cum spune și în lege, de paradă, care merge cu viteze reduse, care
îți oferă și un nivel de calitate mai ridicată al transportului final. Nu schimbă cu nimic pentru defunct. Este strict pentru familie. Da. Da. Din punct de vedere financiar, e mult mai avantajos transportul cu o mașină de tip dubiță. E și cel mai cerut, dar aș spune că undeva într-un procent de 25-30% oamenii aleg și această mașină pentru ultimul transport. Am clarificat partea de etică din domeniu. Aș vrea să vedem și cum se leagă această activitate de instituțiile statului și ce rol au ele în acest proces. Cum colaborați cu spitalele, DSP-urile și administrațiile de cimitire și unde apar blocajele? Există o colaborare cu instituțiile, dar nu una uniformă. Adică pot apărea diferențe mari și în aceleași orașe, de la un cimitir la altul, de la un spital la altul. Lucrurile funcționează bine, alteori apar blocaje sau interpretări diferite. Spre exemplu, Institutul de Medicină Legală în București îți dă posibilitatea să-ți preiei defunctul cu firma de pompe funebre autorizată în vederea toaletării și pregătirii lui pentru a fi depus la capelă sau pentru mormântare. Okay. Spitalele nu-ți oferă această posibilitate. Aici este o discuție pe care o avem și încercăm să o rezolvăm cu Ministerul Sănătății. Am avut câteva întâlniri cu ei. Acum așteptăm un răspuns, sper să vină cât mai curând, în ceea ce privește preluarea corpurilor de la spital în vederea pregătirii de către firmele pompe funebre autorizate. Dar nu avem încă un răspuns, asta spuneam. Deși avem aceeași lege după care funcționează și instituțiile de medicină legală și spitalele, există practici diferite. Ok, dar ce rol au instituțiile, de exemplu, în alegerea unei firme funerare pentru a putea fi totul în regulă și pus cap la cap? Păi dacă ne referim la Direcția Sănătate Publică, ea conferă autorizația de funcționare. Ok. Da? Și te diferențiază de unul care nu are autorizație de funcționare. Dacă ne referim la spitalele ar putea să facă la fel o selecție între firmele neautorizate și autorizate și să permită doar firmele autorizate preluarea de la spital a corpurilor. Din păcate, nu se ține cont de acest aspect și e una dintre probleme pe care am ridicat-o Ministerului, că există o lege, dar se aplică diferențiat de la oraș la oraș sau de la instituție la instituție. Okay. Deci nu e reglementată la nivel de țară. Legea în principiu este foarte bună. Nu este aplicată de către multe dintre instituțiile cu care ne lovim în acest nici de cimitire, nici de crematorii, nici de spitale. Adică ei nu impun firmelor să fie autorizate pentru desfășurarea efectivă a mormântării. Înțeleg pe de-o parte, îmi spun, nu am putea noi să blocăm intrarea în cimitir a unei mașini care nu provine de la o firmă neautorizată doar pentru faptul că există o lege. Da, dar dacă am face o informare continuă către familii și am pune niște afișe că doar firme de pompe funebre autorizate pot să-și desfășoare activitatea, am reușit ușor să stopăm această practică nelegală. Dar, din păcate, la momentul ăsta, pe parte de spitale și cimitire, nu avem o colaborare foarte bună. Ce drepturi au familiile și nu le cunosc? Dreptul de a alege liber
firma de pompe funebre. Așa cum spuneam mai devreme, să nu fie forțați, influențați de către personalul din spital. Că mine uneori se mai întâmplă și pe la cimitire. În trecut era o practică și pe salvare sau smurt. Ok, deci... Ăsta e cel mai important. Nu vine altul acum în cap, dar ăsta e cel mai important. Ok. În strânsă legătură cu instituțiile statului este și cadrul legislativ. Așa că aș dori să discutăm și despre acest aspect. Cât de clară este legislația funerară în România și dacă există interpretări între instituții? La fel, cum spuneam mai devreme, nu este suficient de clară. Există multe zone interpretabile și multe probleme în sistem. Adică avem acum, repet, avem un dialog cu Ministerul Sănătății și le explicam la ultima întâlnire că avem, la nivel de România, sunt 42 de DSP-uri. 41 okay. Plus ILF, 42. Da. În multe dintre DSP-uri nu avem o chestie unitară. Există practici diferite la județe care au graniță comună. Adică ei nu colaborează, spre exemplu, Tulcea cu Constanța nu colaborează. La Tulcea avem o situație că există o autorizare pe ce înseamnă igienizare. Noi în lege nu avem așa ceva. Nu știu cum a găsit-o DSP-ul local și pentru că la ei în județ există, acum la momentul ăsta sunt 2 tanatopractori, dar înainte exista unul singur, au creat această igienizare la domiciliu sau igienizare la sală. Nu există nicicum în lege această portiță în care să poți să autorizezi o sală doar pentru igienizare. Asta e o invenție. Ok, deci... O altă problemă pe care o întâlnim foarte des și asta apare la toate DSP-urile este autorizat doar pe transport. Nu spune nicicum de unde până unde și unde se va opri respectivul comerciant. Niciun comerciant nu se va opri la preluare de la spital și transport. Dacă va veni o familie și va solicita servicii de preluare din domiciliu, îmbălsămare, depune la capelă, cu siguranță acel comerciant nu va refuza. Nu știm unde se întâmplă serviciile de îmbălsămare și toaletare, pentru că ei preiau corpul de la domiciliu, dar nu au efectiv o sală. Am observat acum la multe dintre firme neautorizate sau autorizate incomplet cu această autorizație pe transport că se duc către firme autorizate pentru prestarea acestor servicii. Iarăși o greșeală, pentru că în mod normal, dacă mi închei un contract de prestări servicii cu o firmă autorizată, se presupune că respectiva firmă autorizată, la momentul decesului, vine pentru preluare din domiciliu, manipulare, transport la sală, așteaptă ore respective, emite actul de constatare a decesului, îmi face procedura de îmbălsămare, îmi toaletează corpul și abia la sfârșit, când corpul este toaletat și mi l-a pus în sicriul pe care l-am adus eu, firma autorizată pe transport, atunci eu am voie să fac transportul la firma autorizată la capelă. În realitate nu se întâmplă așa. Firma autorizată pe transport recuperează, aduce la sală, cei de la sala respectivă autorizată fac serviciile de îmbălsămare și constatare, îmbălsămare și toaletare, după firma neautorizată și ia corpul și se duce mai departe. Înțeleg, e un fel de mijmaș între, să zicem așa. Da, e o chestie de încearcă să păcălească legea. Care sunt cele mai mari lacune legislative și ce ar trebui schimbat urgent? Ar trebui stopat această autorizare cumva făcută din... Nu, această autorizare
doar pe transport, doar pe igienizare, n-ar trebui să mai existe. Ok. Deci există, conform legii, există două tipuri de agenți. Sunt magazini de articole funerare și atunci doar vând produse sau sunt unitate de prestări servicii. Și atunci am magazin de vânzare, am sală de pregătire, am personal calificat pentru transport manipulare, am contract cu un restaurant pentru oferirea serviciilor de catering, dar trebuie și acolo avut grijă foarte tare, pentru că am văzut foarte multe mașini de pompe funebre care scot defunctul din spațiul destinat defunctului, spre exemplu la Dubițe, și lângă sicriu se află pachetele cu mâncare pe care familia urmează să le dea mai departe celor care participă la mormântare. Asta e... Deci nu e normal deloc. Deci suntem obligați să avem mașini speciale pentru transportul produselor alimentare, ori încheiem un contract cu o firmă care ne gătește și ne face și transportul. Da. Asta ar ridica destul de mult costurile și sigur mulți n-ar mai fi în buget, atât firma cât și familia. Dar dacă DSP-ul ne-ar ajuta, sigur, într-o săptămână am reușit să reglementăm problema aceasta. Este consumatorul suficient protejat? Nu, deloc. Partea asta cu moartea este evitată de cel mai multe dintre instituții. Poate pentru că au o lipsă foarte mare de personal și atunci prioritatea este alimentația publică, restaurante, școli, grădinițe, nu mai știu, cluburi, săli de fitness, coaforuri și atunci activitatea noastră e lăsată pe ultima parte. În ceva discuții am auzit ce ar putea să strice o firmă la un mort. Foarte multe lucruri poți strica la un defunct. Da. Și nu neapărat că poți strica foarte multe lucruri la un defunct. Expunerea unui defunct care nu are dreptul de a fi expus din cauza de bolilor pe care le-a avut, mulți dintre participanții la mormântare nici nu cunosc detaliile astea. Noi expunem un defunct fără să știm la ce riscuri îi supunem pe oamenii care vor merge la mormântare și spunem că ce ar putea să creeze un defunct. Foarte multe probleme ar putea să creeze un defunct. Și livrarea acestor produse cu mașini nespecifice, primite probabil undeva, dacă mormântare la ora 1, primite undeva la ora 9-10 dimineața, ținute în condiții nespecifice, transportate cu o mașină nespecifică, păstrate încă vreo oră prin biserică, pentru că cam atâta durează slujba în general, din momentul în care ei ajung până pun produsele și se desfășoară slujba, ajunge să le oferim familiei, familia la rândul ei le oferă participanților, participanții nu le mănâncă atunci. Merg la locul de veci, de la locul de veci poate se duc la restaurant sau se suie într-o trolebuz și mai ajung acasă peste vreo oră, două. Și ajungem cu niște produse gătite la 7 dimineața să le consumăm la 3-4 după amiaza, dar după ce au stat undeva între 10 grade și 25 de grade. Adică au trecut de la o temperatură la alta, da. În continuarea discuției despre legislație, aș vrea să vorbim și despre profesionalizarea domeniului și rolul ASF în stabilirea unor standarde reale. Ce înseamnă concret o firmă funerară autorizată și dacă există standarde reale de calitate în România? Există un standard european 15017 care ne spune destul de multe despre cum ar trebui să arate o firmă de pompe funebre. Nu este perfect pentru tipul... Nu se pupă perfect cu legea noastră și cu specificul serviciilor funerare din România, dar ne dă un drum foarte concret. ASF încearcă să aducă standard de transparență și să profesionalizeze domeniul. V-am spus, împreună cu instituțiile statului, avem o echipă
formată din 7 persoane în Consiliul Director al Asociației Serviciilor Funerare. Toți sunt firme de pompe funebre autorizate, cu istoric de minim 10 ani de zile. Majoritatea suntem tanatopractorii. Aș putea să spun că eu și cu colegul meu, Sebastian, nu suntem și formatori de tanatopraxie, dar suntem specializați în alte lucruri. Dar 3 dintre ceilalți colegi vicepreședinți sunt și formatori de tanatopraxie. Adică au niște cunoștințe foarte vaste în domeniul funerar, da. Ce face Asociația Serviciilor Funerare pentru profesionalizarea domeniului? În primul rând, adună la oaltă membrii autorizați. În al doilea rând, avem întâlnirile anuale, avem revista funerară, avem târgurile specifice unde ne întâlnim cu prestatorii, cu producătorii și cu cei care oferă servicii de pompe funebre. Pentru discuții, pentru informare. Un networking. Avem aceste discuții specifice cu instituțiile care ne coordonează, cu Ministerul Sănătății, cu Direcțiile de Sănătate Publică. Participarea nu numai a mea, cât și a colegilor mei la ședințele internaționale din Europa și de pe alte continente. De exemplu, anul trecut am fost la întâlnirea Federației Europene, unde am aflat niște chestii foarte interesante pe care le-am transmis colegilor mei mai departe și celor din asociație. Anul ăsta urmează să mergem la 2 întâlniri de genul acesta, una a Federației Europene și una a Federației Internaționale. Okay. Și tot anul acesta este cel mai mare târg specific domeniului funerar din Italia. Okay. Și cel din Germania. Sunt la intervale foarte scurte, dar sunt 2 evenimente bune pentru firme de pompe funebre în ceea ce privește standardizarea și serviciile pe care le oferă pentru îmbunătățirea serviciilor. Deci cumva e o strânsă legătură între dumneavoastră ca persoane în asociație pentru ducerea lucrurilor mai departe, să fie totul pus la punct. Scopul nostru este clar îmbunătățirea legii, diminuarea acestor servicii ilegale, scăderea numărului de prestatori neautorizați. Da, astea sunt cele mai importante. Crearea unor mecanisme și proceduri cu instituțiile publice în preluarea defuncților de la spitale, servicii medicină legale, în contactul, în relația pe care o avem cu cimitirele, cu capelele, poate și încercarea de a avea spații specifice pentru depunerea defuncților. La nivel de București sunt foarte, foarte multe spații în cadrul bisericilor și cimitirelor pentru depunerea corpurilor. Dar dacă ai lua la bani mărunți, am rămâne cu foarte puține. Sunt foarte multe spații neautorizate, dar la fel, mă întorc la aceeași instituție care ar trebui să facă lucrurile astea, care probabil din lipsă de personal, din prea multe solicitări, pune pe ultimul loc domeniul acesta funerar. Și doar la solicitări exprese ajunge în respectivele spații pentru a vedea și efectiv a constata erorile care sunt acolo. Cum ar trebui să arate, de exemplu, un serviciu funerar modern și corect? Ar trebui mai întâi să ai o discuție cu familia, de preferință la sediul firmei de pompe funebre. Ar trebui explicate familiei serviciile care îi sunt necesare
în urma dorințelor pe care le are și a ritualului în care vrea să-și desfășoare înmormântarea. Obligatoriu semnarea unui contract în care să fie trecute serviciile și responsabilitățile pe care le are firma, evident și responsabilitățile pe care le are familia și ceea ce trebuie să pună la dispoziție. Personal îmbrăcat corespunzător, servicii efectuate în spații corespunzătoare, cu sicrie, n-aș merge neapărat pe sicrie scumpe, dar sunt sicrie începând cu 2000 de lei, calitative, care să ofere un... Deci un raport calitate-preț echilibrat. Exact. Ok. Acum că am văzut cum ar trebui să arate un domeniu, cum ar trebui să arate domeniul în mod profesionist, haideți să discutăm și despre miturile și percepțiile din jurul lui. Care sunt cele mai mari mituri și lucruri înțelese complet greșite din acest domeniu? Păi, dacă ne uităm la numărul de firme de pompe funebre pe care le avem în București, ai spune că este un domeniu simplu. Ok, că sunt multe. Da, sau că toate firmele sunt la fel. Astea sunt printre cele mai mari mituri pe care le-aș spune eu. Probabil că sunt și altele. Dar asta e deja... Realitatea e cu totul diferită. Deci spuneți cumva că oamenii cred că firma X face același lucru cu firma Y, indiferent sau... Chiar angajații firmelor respective susțin chestia asta. Ok, deci nu cred că există o diferență cumva minimă. În urma serviciului pe care l-am oferit familiei Lucescu, am avut, la câteva zile, o întâlnire chiar cu amici din domeniu. Tot prestatori de firmă de pompe funebre. Ok. Nimănui nu-i vine să creadă când îi spui că e un serviciu mai greu. Ok. Deci oamenii să înțelegă... Diferența între un serviciu funerar de zi cu zi și un eveniment transmis live pe toată durata procesului acesta, de la preluare până la final, nu-ți dă posibilitatea să greșești. Orice greșeală costă și se vede. Normal. Așa ai putea face diferența între o firmă de pompe funebre mare și una mică. Chiar aș recomanda firmelor de pompe funebre să simuleze uneori la mormântări normale acest lucru, să se gândească că ar fi supervizați și filmați pe tot timpul evenimentului. Sigur n-am mai vedea angajați care stau pe telefon, sigur n-am mai vedea angajați care sunt îmbrăcați unul în geacă albastră, unul în geacă maro, roșie uneori, unul cu training, unul cu blugi albaștri. Sigur n-am mai ajunge la mormântări cu mașina murdară. Deci ar fi totul pus cap la cap, dacă s-ar gândi că ar fi filmat. Nu-ți permite un eveniment de genul acesta, cum a fost și mormântarea fostului președinte Iliescu, cum a fost și mormântarea domnului Lucescu, trebuie să fie impecabil, perfect. Nu ai voie să greșești sau să vii cu una dintre aspectele ce țin de logistică sau personal incomplete sau cu defecțiuni. Nu pot să... Nu există așa ceva. Uitați că vorbeam despre oameni care nu știu ce se întâmplă în spate. Ce se întâmplă de fapt în spate și oamenii nu știu, n-au de unde să știe. E o muncă grea. Deci o muncă asiduă, practic. Da. Tot timpul e sub presiune. Tot timpul e sub presiune. Domeniul nu îți dă posibilitatea să îți alegi tu când este mormântarea și te pui la deciziile pe care le ia familia. Spre exemplu, un defunct pe care îl ridici astăzi, nu-l poți îngropa că vrei tu peste 2 zile. Dacă familia își cere ca el să fie îngropat mâine, trebuie să faci de așa natură încât mâine să-l înhumezi.
Nu poți să știi că dacă mâine, când ai setat tu mormântarea împreună cu familia și a stabilit ora, nu ai alte decese care vin alte telefoane care te solicită Da. și nu știi dacă o să ai personal pentru toate ambele. preluările și toate mormântările și transporturile. Deci cumva partea logistică e foarte importantă. De exemplu, la mine în firmă există 2 persoane care tot timpul stau la firmă și pregătesc pentru colegi batiste, prosoape, se ocupă de cumpărături, de pregătirea mașinilor, spălatul lor, alimentatul mașinilor, verificare tehnică, pregătirea sicrielor, transportul lor, descărcatul sicrielor în depozit, stivuirea lor în funcție de data la care au fost intrate în depozit, de așa natură încât să ajungi să vinzi tot timpul sicriul care a fost primit cel mai vechi, să nu vinzi un sicriu care ți-a venit nou și pe ăla vechi să-l ții tot timpul în spate. Chestia asta costă bani. Tot așa, avem o persoană care stă tot timpul și urmărește cazul cap-coadă. De când a început, ce s-a livrat, când este data de pune la capelă, ora de pune la capelă, când trebuie mers la mormântare, comandă produsele restaurantului cu care colaborăm și urmărește în spatele echipelor de execuție procesul de așa natură încât să nu ajungem să uităm anumite aspecte. Da, oamenii presupun că nu se gândesc la treaba asta, că cât de multă logistică e în spate. Când ajungi să ai mai mult de 3-4 evenimente care se suprapun, din păcate evenimentele se suprapun. Spre exemplu, ridicările de la spital se fac tot timpul între 10 și 12. În cursul săptămânii, mormântările tot timpul se fac între 10 și 13. Cazurile surpriză se întâmplă mai tot timpul să-ți vină exact atunci când gradul de ocupare al tău e cel mai mare. Dacă nu ai o organizare bună în spate și nu pregătești lucrurile dinainte, riști ca multe dintre ele să le încurci. Există, de exemplu, tradiții care nu mai au astăzi sens și diferențe semnificative între regiuni? Toate tradițiile au sens și trebuie respectate. Poate, din punctul meu de vedere, nu au sens, dar... Dacă familia așa își dorește, presupun că... Da, de ce zic că nu au sens? Oamenii nu merg la biserică, dar pun bănuți la mână defunctului să-și plătească vămile. Ei nu cred în biserică, dar la momentul decesului fac tot ce e necesar pentru defunct. Dar sfătui oamenii să vină mai aproape de biserică și să fie cu Dumnezeu un suflet mai des, nu doar la momentul decesului. Ok. Aș vrea să lărgim puțin perspectiva și să vedem cum se poziționează acest domeniu la nivel internațional și încotro se îndreaptă. Cum se poziționează România față de alte țări și ce practici din afară ar trebui să le implementăm și noi? Nu stăm rău într-un clasament al firmelor de pompe funebre, nu stăm rău, nu suntem nici între primii. Diferențierile se fac de cele mai multe ori se fac între logistică, bunuri, proprietăți, adică diferențierea o facem prin mașinile pe care le avem, calitatea personalului, capacitatea de reacție în preluare, în mormântări, relațiile pe care le are firma de pompe funebre, conexiunile la nivel de țară, la nivel extern și ce e foarte important este această digitalizare. Spre exemplu, o companie din Spania cu care lucrez nu are agent de vânzări. Ok. Funcționează pe acele polițe de care spuneam la momentul decesului, call center-ul ia legătura cu familia sau familia ia legătura cu call center-ul.
și call center-ul își notează pe toată perioada evenimentului, indiferent care răspunde la telefon dintre colegii care sunt la call center în ziua respectivă, toate detaliile pe care le transmite familia. Folosesc un sistem în care, cred că e un sistem specific celor de la telefonia mobilă, mini-CRM mi se pare că se numește. Ok. În momentul în care te-a apelat, sistemul se conectează la numărul de telefon și vede istoricul discuțiilor. Ok, da. Și atunci tu știi în timp real tot ce s-a întâmplat. Că a venit Ștefan și cu Ionuț și-au ridicat defunctul, că l-au depus la ora 14:24 la sediul firmei, că decesul a survenit la ora 10, deci poți să-i dai actele cel mai devreme la ora 16 și asta te ajută pe tine foarte tare, îți salvează foarte mult. Acest sistem îl vede și echipa de execuție, îl vede și echipa care pregătește produsele, îl vede și echipa care pregătește defunctul și atunci știi în timp real ce se întâmplă. Unde este defunctul, când trebuie depus, ce produse trebuie să iei, vede și florăria comenzile, vede și restaurantul comenzile și asta te ajută pe tine, îți simplifică munca a nu mai completa 30 de hârtiuțe cu 30 de bilețele pe care le dai fiecare angajat, tu fă-mi prosoapele, tu fă-mi batistele, tu vezi că trebuie să pregătești mașina. Treaba asta funcționează foarte bine cu partea asta de digitalizare în țările și asta face diferența foarte tare între noi. Pe lângă că ar putea să vadă și cifre în timp real, și număr de clienți, și locul de unde provin clienții cel mai tare, că vin din internet, că vin din recomandări, îi ajută și pe partea de execuție. Ok, deci practic așa s-a schimbat domeniul în ultimii ani față de cum era înainte, cum spuneați, cu bilețelul, tu fă aia. Noi încă folosim multe dintre firme din România, cred că încă folosim bonul de comandă, așa cum îi zice. Ok. Cred că sunt puține firme care dețin o aplicație, care să o aibă instalată pe telefonul fiecărui angajat, să-i vină notificare cu ce are de făcut. Mai durează probabil câțiva ani de zile. Cei drept, nici nu poți compara valoarea unui serviciu din străinătate cu valoarea unui serviciu din România. Da. Genul ăsta de aplicație îți creează niște costuri semnificative. Ok. Crește interesul pentru incinerare, de exemplu? Că toți am mai auzit de incinerare și nu știm exact. Rata de incinerare în România e undeva până în 2%. Creșterea este la nivel de câteva sute de cazuri pe an. Un factor important este biserica. Suntem poate printre puținele țări din Europa și ortodoxi creștini care încă avem această cifră mică. Dacă ne uităm la toate țările care ne înconjoară, toți au o rată de incinerare din numărul total al deceselor peste 50%. Ok, deci spuneți că din cauza sau datorită bisericii sau religiei, cumva incinerarea la noi este la un procent mult mai mic față de... Unul ar fi religia, okay. Doi ar fi costurile mici încă pentru obținerea locului de veci. Okay. Avem soluții. Dacă n-am avea soluții, am fi forțați. Da. 3 este educația. Venim cu o educație din moș strămoși, că ne naștem din țărână și ne întoarcem în țărână. Și atunci sunt foarte puțini care aleg această soluție. Și am familii în care îmi vin la decesul unui dintre părinți 2 frați care stau cu de 20 de minute, se contrează că mama a vrut să fie incinerată, nu eu un humez. Și atunci tu n-ai ce să faci decât să aștepți ca ei să se decidă cum vor să procedeze. Și nici nu puteți să interveniți, că ar fi poți tu să oferi sfaturi la înlăcuma sau la incinera. Normal. Tu poți doar să le dai o explicație în ceea ce privește un serviciu care
merge spre înhumare sau un serviciu care merge spre incinerare. De exemplu, cum vedeți dumneavoastră viitorul, că vorbeam de tehnologii, de digitalizare, cum vedeți viitorul în România? Să ajungem tot la genul acela de aplicație, exceptând costurile? Sigur vom ajunge. Deja se încearcă intrarea pe piață. 2 companii din Spania, dacă nu greșesc, încearcă intrarea pe piață. Chiar am testat. Produsul lor este foarte bun. Avem acum chiar unul dintre colegii mei din asociație a creat un serviciu care se adresează și familiilor, dar este bun și pentru firmele de pompe funebre. Încă îl testăm. Acest serviciu care funcționează ca o aplicație sau poți să te conectezi direct la o pagină de internet, îți oferă posibilitatea în a identifica o firmă de pompe funebre oriunde ai avea nevoie, atât în România cât și în străinătate, și are și un ghid în care te ajută să alegi aceste servicii necesare. Adică dacă tu îi spui am un deces la spital, el îți spune care sunt serviciile de care ai tu nevoie. E foarte interesant. E mult Da. mai... O să se lanseze cât de curând. Sigur veți avea un podcast și cu colegul meu, Cătălin Dodu. Foarte bine. Chiar ne dorim să avem și cu dânsul. E foarte interesant. Nu vreau să dau eu mai multe detalii despre produs. Okay. O să las pe el. Sper că într-un podcast viitor să vă vedeți cu el, dar o să... E bun, ți-am zis, pentru familiile care nu au cunoștințe despre domeniul funerar și le ajută și le îndrumă, dar e bun și pentru firmele de pompe funebre care sunt la început, pentru a le crea niște automatisme și a le ajuta să funcționeze mult mai bine și să le și corecteze, să nu mai ajungă să uite de anumite aspecte. Povestesc chestii de la început. Am întâlnit des cu uitatul crucii la magazin, uitatul colivei la restaurant. Deci genul ăsta de greșeli. Da, destul de mari. Deci cumva să fie mai strânsă legătura între prestator și client. Aplicația îți dă un checklist. Ok. Și ai posibilitatea să bifezi acolo tot ce ai făcut. Și atunci îți arată și îți ține cu roșu poziția pe care n-ai bifat-o. Și te face pe tine să te mai duci o dată la mașină, să verifici că ai pus totul în mașină, sau te duci la preluarea din domiciliu și te face să te uiți că mi-am luat tot ce-mi trebuie cu mine. N-am plecat doar cu mănuși și cu sac. Mi-am luat și targa. Poate am un defunct care locuiește într-o curte și sunt 100 de metri de mers de la mașină până la curte. Să-mi iau și targa pe roți pentru a-l transporta mai ușor, să nu... Da, înțeleg. Da. Aplicația te ajută de la momentul decesului până la momentul mării. Foarte interesant și cred că e foarte Plus că pentru familie o ajută pentru distribuirea informației cât mai rapidă către apropiați. Să nu mai fi nevoit să suni 30 de persoane, s-a întâmplat decesul bunicii, tatălui, mamei sau așa mai departe. Ai un singur click de dat și mesajul pleacă către lista pe care ai selectat-o cu s-a produs decesul, va fi depus la capelă, asta este cimitirul, aici sunt detaliile legate de oră și zi, când se va depune la capelă, când se va depune la cimitir. Da? Și atunci ne ajută și pe noi, participanții la mormântare, să știm când va fi mormântarea, să nu mai punem 30 de întrebări. E clar că cel care trece pentru un deces nu are nevoie să primească 30 de telefoane în care să fie întrebate 30 de persoane diferite când e mormântarea și unde l-ai depus și cât. Da? Acum că am discutat despre evoluția domeniului și perspectivele de viitor, aș vrea să revenim puțin la partea umană și să vorbim despre impactul emoțional al acestei meserii. Cum reușiți să vă detașați emoțional și dacă vă afectează cazurile dificile?
spune că înveți în timp. 100% nu reușești să te detașezi. Dar îți creezi un echilibru. Ok. Sunt situații care te afectează mai tare și situații care te afectează mai puțin. Într-o societate mare nu prinzi tu toate cazurile, că prin rotație le preia câte unul dintre colegi. Dar înveți în timp să nu mai intri foarte tare în detalii, ca să încerci să te ferești pe tine. Da, cumva o barieră pusă. Ați avut momente care v-au marcat profund și, de exemplu, dacă v-au marcat profund, ce v-a motivat să continuați? În cazurile cele mai sensibile, cred că te marchează cel mai mult. Când e vorba de copii, când e vorba de morți apărute așa din suspecte, aș spune, sau din senin. Accidente rutiere, astea te marchează cel mai tare. N-ai cum să rămâi complet imun. Dar pentru a-i oferi familiei cel mai bune recomandări, e bine să să nu bariera să nu empatizezi cu ei 100%. Trebuie să rămâi la un nivel la care să poți să gândești logic și să oferi cele mai bune soluții. Da. Aș vrea să mergem mai departe și pe partea de educație și de prevenție. Lucrurile care pot face diferențe reale pentru familii. De ce evită oamenii să vorbească despre moarte și ce avantaje are planificarea din timp? E inconfortabil, în primul rând, pentru ei să afle detalii de genul ăsta. Sigur. Nu le face plăcere să știe. Numai că lipsa discuției creează de cel mai multe ori probleme reale. Refuz să știu până mă lovește pe mine. Și când mă lovește pe mine, nu știu pe cine să sun prima dată. Asta ține de educație. Am văzut o chestie la școala catolică. Școala catolică pentru copii, cred că erau copii până în clasa 9. Nu știu dacă săptămânal, dar cel puțin lunar, au o zi când merg cu grupa lor în cimitir. Ok, mai atipic pentru unii oameni. Da, deci la cimitirul catolic, la Belul catolic, am văzut școala catolică cum vine cu copiii și îi plimbă în cimitir. Nu educă, sigur. Poate întreabă un copil de ce e crucea asta așa sau cine este înhumat aici. Dar le creează lor un confort în preajma acestui domeniu și îi face mult mai deschiși la povești de genul ăsta. Să nu ajungă în situații în care au nevoie de serviciu și nu știu. Mi s-a părut o chestie foarte interesantă. Da, adică cumva să nu pună copilul într-o bulă și zic, nu, n-ai voie să vii aici, nu trebuie să știi nimic. Da. V-am învățat și... Mi-a mai plăcut inițiativa, cred că este a administrației cimitirelor sau a primăriei capitale, când se organizează o dată pe an în București Noaptea Muzeelor. Cimitirul Belu a fost inclus în acest circuit și poți să mergi în noaptea respectivă să vizitezi cimitirul. Există un chiar ghid care merge cu tine pe la locurile de veci ale scriitorilor, ale artiștilor și îți povestește de fiecare loc de veci. E foarte interesant. Am făcut-o vreo 2-3 ani la rând chestia asta. Plus că cimitirul e luminat pe traseu cu lumânări, e foarte drăguț. Foarte frumos. Ce ar trebui să pregătească o familie pentru a evita anumite complicații? Păi, documentele sunt punctul foarte de unde poți să pornești decesul sau serviciile, procedurile. E bine să știe o familie că la momentul decesului documentul de identitate al defunctului e primul pas. Okay. Lipsa documentului de identitate, deși ești aparținător acolo, nu-ți dă posibilitatea de scriere actului sau când aparținătorul lipsește, dacă nu există cineva care să confirme identitatea, ne trezim cu situații în care defunctul nu are o identitate
și atunci se transformă într-un caz medico-legal și Institutul de Medicină Legală sau Serviciul de Medicină Legală este obligat să ridice corpul până la identificare. Ok. Se întâmplă des cazurile astea, la decesele care survin pe stradă, pleacă la piață să cumpere, nu-și ia documentele de identitate, în drumul spre piață, din păcate, nu se întâlnește sau nu trece niciun vecin pe acolo ca să-l identifice și atunci e ridicat, e dus la Serviciul de Medicină Legală, prin instituția poliției se încearcă identificarea lui în bază și dacă nu se așteaptă până familia începe să pună întrebări, să caute pe la spitale și să-l identifice. După această parte educativă, aș vrea să ne concentrăm și asupra experienței dumneavoastră în acest domeniu. Care a fost cel mai complex caz de gestionat și cum gestionați presiunea în cazurile mediatizate? Pe departe, aș spune cele mai complexe două cazuri pe care le-am gestionat au fost mormântările fostului președinte Ion Iliescu și ale domnului Mircea Lucescu. Ok. Dacă în primul caz al fostului președinte Ion Iliescu, instituția care a organizat și a controlat desfășurarea evenimentului a fost Guvernul României împreună cu administrația prezidențială, iar noi, ca și societate Pompe Funebre, la momentul respectiv, Asociația Serviciilor Funerare, împreună cu mine și alte câteva companii, ne-am ocupat efectiv de partea de serviciu funerar. În cazul decesului domnului Mircea Lucescu, noi am fost cei care am organizat și împreună cu instituțiile statului am controlat desfășurarea evenimentului. M-aș numi aici Federația Română de Fotbal, Jandarmeria, adică Jandarmeria Română, DGPPB prin structurile pe care le are și cu care ne-a sprijinit. Cei de la Salvare. Am colaborat foarte bine cu fiecare dintre cei implicați. Sper să nu uit pe nimeni. Cancelaria Onorurilor și colegii de la Regimentul de Gardă din cadrul Ministerului de Interne. Am colaborat foarte bine. Această colaborare vine și pentru că familia a avut încredere în noi. Și ne-a dat posibilitatea să organizăm evenimentul așa cum ar trebui să se întâmple și au mers pe mâna noastră de la început până la final. Totul a ieșit conform. Nu au trebuit să se streseze din niciun punct de vedere. E clar că relaxați nu au fost pentru că evenimentul nu le-a permis să fie relaxați. Dar am încercat pe cât posibil să luăm cât mai mult din greutatea evenimentului pe umerii lor și să o așezăm pe umerii noștri, că pentru asta eram acolo. Cum e să conduceți o organizație națională și care este misiunea dumneavoastră personală în industrie? În primul rând este o onoare și pe această cale mulțumesc colegilor mei, membrii asociației, pentru că m-au ales și m-au susținut în tot acest timp. Însă nu este doar o funcție sau un titlu, e o responsabilitate continuă. Înseamnă să reprezinți interesele întregii industrii și să mediezi uneori discuțiile între operatori, între furnizori, autorități și mai ales să-ți asumi rolul de a trage și a împinge tot timpul înainte schimbarea și să ducem totul către și atunci bine. când există rezistența asta la schimbare, să continui, să nu te oprești. În domeniul funerar lucrurile sunt cu atât mai
sensibile, pentru că nu vorbim doar despre servicii, ci de oameni. Acum că am trecut de partea aceasta, aș vrea să pun câteva întrebări puțin cu impact, care țin de perspectiva dumneavoastră asupra acestui domeniu. Ați recomanda acest domeniu unui tânăr și care este cel mai mare adevăr despre această industrie? Aș recomanda unui tânăr, dar să înceapă și să treacă prin fiecare etapă. Succesiunea de care vorbeam anterior. Da. Dacă nu știi fiecare pas al acestui serviciu, acestui domeniu, riști să tratezi cu Neglijență, da, anumite părți. Fiecare pas din domeniul ăsta este important. La preluare. Ce înseamnă preluarea asta? Preluarea nu înseamnă efectiv ridicarea corpului din casă și transportul lui. Da. Preluarea implică în primă fază identificarea corpului, stabilirea că el este decedat. Chiar dacă nu o face personalul care îl manipulează, trebuie să respecte o procedură. Avem o confirmare că este decedat? Da. Am identificat defunctul. Avem un proces verbal de preluare din domiciliu. S-a preluat cu haine, cu bijuterii, fără bijuterii. Ce tip de bijuterii? Inel, cercei. De cele mai multe ori recomand colegilor mei să facă poze doar bijuteriilor, de așa natură încât să avem o imagine completă la cum a fost ridicat. În perspectiva mea, eu aș ridica corpul fără bijuterii și aș oferi posibilitatea familiei în prima zi când vine la discuția cu noi, la semnarea contractului și stabilirea produselor, să-mi aducă bijuteriile și să le repun pe default. Ok, da. Nu spun că se fură, dar riscăm să avem contradicții cu familia. De multe ori, familia nu este la locul decesului, dar știe că mama purta inelul cu piatră roșie. Și poate în ziua respectivă mama și-a schimbat inelul sau l-a dat jos de la mână. De multe ori când ridicăm de funcții de acasă, apartamentul se sigilează până la venirea familiilor și ne trezim cu situații că până la venirea familiilor să nu aibă certitudinea că inelul a rămas acasă sau nu. Chiar zilele trecute am avut o situație, am ridicat un corp din domiciliu la solicitarea unui membru al familiei care era prezent la fața locului cu poliția, în dorința de a identifica unde este buletinul, au găsit mai multe sume cu bani pe care le-au pus pe masa din apartament. Felul în care a fost găsit defunctul a necesitat un apel al polițistului la fața locului către Serviciul de Medicină Legală și omoruri din cadrul DGPMB. Veniți la fața locului pentru că nu exista grad de rudenie între persoana care a apelat și defunct. Unul dintre polițiști a ridicat sumele de bani și le-a trecut într-un proces verbal, dar proces verbal pe care l-a păstrat pentru el, nu l-a dat persoanei care a solicitat apelul. Iar la momentul discuției cu familia, cu aparținătorul, am fost informați de către persoana care a venit la noi să discute că ei știu că la momentul găsirii buletinului s-au găsit niște sume cu bani și acele sume cu bani nu mai erau în casă la momentul preluării corpului. Informație primită de la cel care a făcut apelul. Da. În primă fază familia se gândește că sigur firma de pompe funebre sau persoana firmei de pompe funebre a luat banii. A trebuit să sunăm pe fiecare dintre cei implicați, de la polițistul de la secție, de la polițistul la omoruri. Polițistul la omoruri ar trebui să sune mai departe către colegii lui. Toate aceste apeluri au durat în jur de o oră. În ora aia am fost inculpați. Da.
Deci, practic... Până a sunat din nou polițistul către familie și a spus familiei că sumele de bani au fost ridicate către ei, sunt trecute în procesul verbal, familia tot timpul a considerat că unul dintre angajații de la noi de la firmă a luat banii. Și o situație foarte, foarte dificilă și e clar că e importantă și suma de bani, dar te pune într-o postură foarte ciudată. Dânsii n-au fost acolo, colegii mei au fost acolo și este opinia sau părerea sau cuvântul angajatului împotriva cuvântului femeii. Într-un proces de genul ăsta, în care se sparge ușa, prima dată ajunge poliția. Poliția cheamă smurdul sparge ușa, da? Intră în casă polițistul, responsabilul de la smurd, cel care e apelantul. Da? Prin casă pe acolo mai trece și administratorul de multe ori și mai vine și asistența socială când nu știi dacă are aparținător sau nu. Mai trece un al doilea echipaj de poliție la schimb și ajunge și firma de pompe funebre, ultima în acest circuit. După plecarea noastră se închide, se sigilează ușa și ne trezim la 3 zile, 3 luni, 4 luni, că se sigilează apartamentul, că lipsește nu știu ce. Doar pentru o mică neînțelegere. E o practică foarte rea a polițiștilor care participă la cazurile astea. Dacă corpul este într-o stare degradată sau într-o stare de putrefacție, refuză să stea acolo la preluarea lui. Și au fost situații în timp, cei drept că nu aveau cum să nu fie, în care au mai dispărut și bunuri din casă. Și atunci, de cele mai multe ori, vina e aruncată asupra firmei de pompe funebre. Da. Dacă ați putea schimba un lucru, un singur lucru, în percepția publică, care ar fi acela? V-am zis mai devreme că toate firmele sunt la fel. Ok, deci rămâneți pe aceeași... Da. A schimbat. Și aș recomanda firmelor, familiilor, să probeze, să stea de vorbă cu cel puțin 2 firme. Aveți un mesaj despre viață și moarte, de exemplu? Care ar fi acela? Da, am un mesaj pe care l-am transmis destul de des de la pierderea tatălui meu, mai ales copiilor care certați cu părinții, să se bucură și de timpul pe care îl pot petrece împreună, să discute cât mai mult, că din păcate moartea nu te anunță când vine și regretele de după că puteam să stau mai mult de vorbă sau să fac mai mult nu au nicio valoare. Vă mulțumesc, domnule Andrei, pentru prezență și pentru deschiderea cu care ați răspuns. Informațiile oferite sunt cu siguranță valoroase și pentru cei care ne urmăresc. Vă doresc mult succes în continuare, atât în calitate de președinte ASF al Asociației Serviciilor Funerare, cât și prestator de servicii funerare prin compania Beligi Servicii Funerare. Vă mulțumesc mult și sper că acest podcast să fie de folos atât familiilor cât și firmelor de pompe funebre. Cu siguranță. Vă mulțumesc.